O să le fac și un story time la această drujbă. Am avut 3,65, 5,62 și acum mi-am luat puțin mai mare ca 3,65, 3,72. Momentan nu am la ce să o probez, dar când voi avea la ce să o probez, voi face și un video cu cum funcționează și în lemn. $3,72. Capacitatea cilindrică e de 70 de centimetri, 5,5 cai. Fabricație în 2025 sau? Da, 2025. Suedeză. Doamne ajută să o stăpânim sănătoși. E grea, îți rupe spatele, dar am avut 3,65, nimic nu-i stătea în față. Foarte puternic. Am și cutie aici. Mi-am luat aici un set de un lanț, prima dată mi-am luat un lanț ca să fie treaba. Mi-am luat 1 litru de ulei ca să fie treaba. Mi-am luat așa, mi-am luat un set de pile, 6 bucăți ca să fie treaba și cam atât. Ok, să avem spor. Vă salut, să aveți o zi faină. Eu așa o iubesc doar când i-am pat. Mișto.